Salutare tuturor, sunt Vlad la un nou episod. De data asta jucăm Unturned și înainte să începem acest episod vreau să vă rog foarte mult să nu ezitați să apăsați butonul de like dacă mă susțineți și vreți cât mai multe episoade din această serie. Hai să vedem like-uri putem strânge la acest episod. Ok. Mi-am mai luat eu niște iteme, da? Nu, cine știe ce. Am o arbaletă, nu, un arc de fapt, și un crossbow, dar și un bow. Și după cum vedeți mai am doar 5% viață. Da. Și nu prea am ce să fac. Ok. Îmi trebuie mâncare. Pentru că nu mai am mâncare. O la tehnică. Mă duc în față, dau și mă întorc, ok? Funcționează tehnica. Ok, te rog, vreau și eu ceva de mâncare. Eram sigur. God damn it. What? Oh, se vede așa pentru că și apusul. Da. Ok. Cred că aici undeva ne-am... E orașul... Bă. Unde naiba m-a spawnat? Oh my god. Ok, hai să mergem în casa asta, în cășile astea de aici. Bine mă că vii tu, știi, că tu ești zombie. Aleluia, ce mi-a dat? Clothes. Ia. Iai. Ce de bă. O armă dăm. Nu-mi trebuie mâncare. O armă dăm. Bine că unii mă văd de la 2 blocuri, alții de la 20, mă rog, blocuri, metri. Bă, mori astăzi, că mașină-ți vezi. Hai să mergem repede în casa asta. Nu știu, pot să iei apă de aici. Nu știu. Nu mori. Perfect. Hai repede, dăm ceva. Please. Orice, dar... Ce-i asta? Nu știu ce-i. Să fie de... Pot să mănânc? Ok, pot să mănânc. Nu zi zombie și nu-mi place. Ok. Ce-i chestia aia din colț? El are mă poză cu Max și pe Facebook. Dar... ok. Yeah! Just done. Te rog, e frigider. Ar trebui. Da. Ok, din aia am. O să iau și asta. Hai să deschidem dulapul. Nimic. Oh my god. Ce aici? Yay. Planter. Dar nici... Oh, arrow. Cine n-ar va vedea? Oh, încă... Nu. Dar cu ce aș putea să lovesc? G. Tot mai bine arată asta. Deci eu practic n-am nicio armă. Dacă vine cineva, YOLO.
Da. N-are rost să deschidem aici. Ce am putea deschide? Bă, da. Mănânc-o. Ce asta? Fertilizer. Da, ok, nu trebuie. Încă. Un fel de bonville, încă te știu. Ok. 3 zombie. Ce naiba să fac? Ok, hai că îi putem bate pe toți 3. Oh my god, nu l-am văzut pe ăla de acolo, de lângă casă, în cealaltă parte. E un atac destul de bun, adică să te duci în față, nu, să dai în spate, să te duci în față, să dai click și după aceea să te întorci. Nici unul nu vine pe mine. Ok, hai și tu la mine. Come on, die, please. Please. Thanks. Bă, eu iau arrows. I-am luat pe mine, oare? Ia. F. Ok, asta e o căciulă de fermier. Asta e același lucru ce am pe mine. Deci, useless. Mai pe scurt. Bine, frate, că e și noapte, știți? Și nici nu prea văd. Habar n-am cât am filmat. Ok, habar n-am. Probabil că o să las pur și simplu filmarea să se oprească singură. Da. Fugi. Eu tot apăsam tab în loc de shift, știți? Că e la fel. Adică e în același loc. Da, no. Ok, nu cred că e orașul tot ăla. Te rog, zi-mi să găsesc o mașină, o benzinărie și un fuel tank. Adică nu mai știu cum se numește. Fuel tank. Nu știu sigur. Hai să intrăm în magazin. E un zombie. Da, e un zombie. Bă, alo. Uf. Da, iar un zombie orb. Da, ia, mă lași. Mor astăzi, bă. Ia, ce găsim aici? F. Bani. Să dea Domnul să fie cineva aici, că... Oh my God. Te rog, un knife. Cloud. Ce-i asta? Nu am prins. Fel de vestă, ceva. Metal bar. Poate să lovesc cu asta? Nu știu. Deci e bezna afară. Asta e... Thank God. Este, mă. Cu asta putem și lovi. Nu problemă acum. Hai și vedem zombie. Hai să-l batem pe ăsta. Mă enervează ăștia din aia care fug repede, cred. Oh my God, no, iar mai am 10% viață. Bă, dar nu mi-ar da și mie. Ok. Tape. E bun. Glue, nu